Simona Halep nu a putut să treacă de sferturi la Australian Open, dar și-a văzut visul cu ochii. Halep vrea acum rezultate și mai bune în turneele de Grand Slam. Vreau să fac semifinală la unul dintre acestea care au mai rămas. Crezi că e mai posibil o semifinală la ce Grand Slam? Eu cred că la Roland Garros. Acolo mă simt cel mai confortabil, zgura e o suprafață plăcută pentru mine și acolo e o zgură mai rapidă. De luni, Simona Halep va face parte din elita celor mai bune 10 jucătoare din lume. Românca este hotărâtă să impresioneze și în continuare. E foarte greu să te menții în top 10, trebuie să fac rezultate la Grand Slam, așa cum am făcut și aici. Sper să pot să mă mențin cât mai mult, că atunci te numește jucătoare adevărată. Mai am multe turnee în față, voi avea un antrenor și vom vedea cum merge. Va fi Wim Fisset, belgian, a lucrat Kim Clijsters și cu Lisicki. Acum o să-l cunosc și eu săptămâna viitoare la Paris mai bine.